Bună și bine te-am găsit! Îți prezint o rețetă de langoș ungurești, o rețetă foarte simplă și foarte delicioasă de te lingi pe degete. Într-un pahar am adăugat 7 grame de zahăr, iar apoi am vărsat 100 de ml de apă plată la temperatura camerei, iar apoi am adăugat 200 ml lapte călduț, aveți grijă să nu fie fierbinte, iar apoi am amestecat pentru a dizolva zahărul în totalitate și am lăsat compoziția deoparte. După care, într-un castron am adăugat 500 de grame de făină albă de grâu cu 5 grame de sare, am zdrobit 25 de grame de drojdie proaspătă, dacă nu aveți drojdie proaspătă puteți înlocui cu 7 grame drojdie uscată, iar apoi am vărsat compoziția pregătită anterior și am frământat până am obținut un aluat puțin lipicios. După care am acoperit cu o folie alimentară și am lăsat aluatul la dospit timp de 30 de minute. Iar între timp m-am ocupat de sosul ce se servește cu langoș. Într-un castron am adăugat 220 de grame de smântână, unde am zdrobit foarte bine 2 căței de usturoi și puțină sare. Am amestecat și incorporat foarte bine totul și am păstrat la frigider. Iar apoi, după cum vedeți, aluatul a dospit foarte frumos, iar pe blatul de lucru am vărsat puțin ulei de floarea soarelui, am uns foarte bine suprafața, apoi am vărsat aluatul și l-am aranjat frumos, dându-i o formă pe lungime. După care l-am împărțit în 8 părți egale și am format bile și le-am mai lăsat apoi să se mai odihnească încă timp de 10 minute. După care am format primul langoș. Langoșii nu se întind cu sucitorul, deci nu întindeți niciodată langoșii cu sucitorul. Priviți cât de frumos se aranjează aluatul, arată minunat! Iar apoi într-o tigaie am pus ulei de floarea soarelui, l-am lăsat să se încingă foarte bine și am prăjit fiecare langoș în parte. Priviți cât de frumoși și aurii au ieșit. Apoi am putut să-i servim cu sosul de smântână și usturoi și cu cașcaval ras deasupra. Au ieșit atât de minunat, sunt foarte gustoși. Rețeta este una foarte simplă și foarte repede de pregătit. Ioana gătește, vă mulțumește și vă așteaptă pe cât mai curând la noi rețete delicioase. La revedere!